De ce viața mereu te plictisește? Ce aș putea să fac în casă? Pare să mă uit la televizor. La pisici nu aveți nimic interesant să vezi. Mă duc să stau la calculator. În fine. Poate ceva interesant pe aici. Nu. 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 Ce? Nu, mersi. Deci dați numai prostii și mă plictisesc să stau în casă. Mai ales că sunt singură. Cred că aș putea să ies afară. Uite, oamenii urăsc să mă întâlnesc cu ei. Dar ce pot să fac? Un om la mine. Ce drăguț, o să stau aici pentru câteva minute. Pentru că nu există să nu te plictisești. Unde a plecat? Hei, tu! Pleacă de aici! O să împușc! Te împușc! Sunt repede casă. Bun, rămâi afară. Și îți zic nu. Cum poți să vii la mine în casă? O să rămân la televizor. Nu poți să găsești oameni. În fine, deci ce? Poliția? Poliția? Cine chema poliția? Cine? Pleacă de la mine! Bun. O să vreau să plece că mă enervează. O să se ducă, nu o să stea să... Pleacă! Cum să te adopt? Nu sunt mare, am numai 16 ani. În fine, să ne uităm. Îmi place. O să stau. Își iau casă lângă mine să visez. Ba, chiar își ia. Așa. Părinții mei au plecat în vacanță timp de 3 zile și eu mă plictisesc în casă. Mă duc să mă culc. Ce bine era dacă era și mama și tata aici. Nu trebuie să pasez. Dar nu există. O să mă duc la vecina. Să-i spun să stea aici. Era bine mersi dacă stătea singură. Dacă putea să stau singură. Acum am fost să mă uit liniștită la televizor. Fără draperii. Draperii închise, de fapt. Da. Hei, aici era altceva înainte. Poftim. Asta e garajul meu. Cine a deschis garajul?
E cineva? Dar cine ăștia sunt de groază? Cred că e mai mică decât mine. Nu, mersi. Da, până aici! Pleacă! Pleacă acum! Vecinii ăștia se păcălesc. Bun. Intru la mine în casă, în sfârșit, și mă duc să mă la televizor. A venit poliția? Cred că visez. Asta este cea mai stranie zi. De înainte, așa. Nu, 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 ai așa. Stai, asta cine e? De acolo din spate, nu vedeți? Fumul ăla. Ușa asta din spate, ce e? Unde sunt el acum? Cred că este o lume paralelă? Bine, cred că visez. Dar asta trebuia să fac noaptea albă, dar nici Emma n-a mai venit. Trebuie să fac noaptea albă. De stați, nu pot. Cred că n-am cu cine. Of, asta sunt nu ai prieteni care sunt aproape de tine. O să plec de acasă. Și poate o să mă împrietenesc cu cineva. Trebuie să închid ușa. Of. Tot cred că m-am colaborat solo cu fata asta. Dar cine ar avea un tank aici? Alo? E cineva? Nu dă bombe. E cineva în el. E al lui Y ca să-i... Ok. Dar nu e niciun om. Cred că aș putea să mă duc la fata asta. O să bat la ușă.
bună. Îmi pare rău. Îmi pare chiar foarte bun, îmi pare rău. Cine ești tu? Eu sunt vecina. Ca altcineva nu sunt. Bine. O să-i scriu. Ok. Să ai o zi plăcută. Să ai o zi plăcută. Da, vreau. Ok, o să vin la ea. Că o să zic dacă vreau să fim prietene. Vrei să fim prietene? Vrei să fim prietene? Poate să vrei să fim prietene. Ok, o să stau. Iubi. Iubi. Ok, o să stau la ea. Ce? După mine. Vină după mine. Eu nu știu ce să fac. Eu nu știu ce trebuie să fac. Ok. Hai și la tine. Ok? Am uitat că e casa mea. Ok, să îți dau să poți să faci ce vrei. Sau nu, că ne descurcăm noi. Așa. Pa. Ok, așteptăm. Stai, eu trebuie să merg la școală și nu am uniformă. Ok, să mă îmbrac cu uniformă. Nu. Stai. Da, lumea nu mă ceartă. Hai la școală. Stai, cum poți să te... Tu mergi la școală? Nu avem. Nu avem cum. Nu avem cum.
Nu mi-a prins. O să stai la tine până se oprește ploaia? Da. Măcar am o companie. Care să stea cu mine. Hai la căcat. Bun. Unde e baia? Uite, uite. Pa? Îți dau drumul acasă. Nu mersi. Să rămân acasă. Fac un cont de Roblox. Bine, prieteni, mulțumesc că m-ați urmărit și dacă o să aveți nevoie de sfaturi, că sunteți singura acasă și sunteți mari, luați sfaturi de la mine. Aveți un vecin nou și prima oară l-ați gonit și că nu știați cine e, chemați-l la voi și o să vedeți că o să aveți o prietenie foarte legată. Vă pup, pa!